Aproape de cabinetul de manipulare din secția de terapie, întotdeauna era aglomerat, mai ales în orele programate pentru proceduri. Pacienții se îngrămădeau, schimbându-se informații despre starea lor de sănătate și diagnostice. 2 asistente tinere, cu mișcări obișnuite și bine exersate, eliberau rapid pacienții, făcându-le injecții, bandaje și comprese. Vita a întrebat-o pe Lilia, cea mai bună prietena ei: "Astăzi strălucești, zâmbetul nu-ți dispare de pe față. Ce s-a întâmplat? Te-ai împăcat cu Dima? Hai, povestește!" Fața fetei s-a întristat imediat și a răspuns cu un suspin: "Dacă ar fi fost așa. Se pare că între mine și Dima totul s-a terminat. Într-o săptămână nu mi-a sunat niciodată. Vine când vrea, pleacă când vrea. Ce fel de relație este asta? Totul pare neserios. Aici este altceva. Astăzi este o zi specială. Poate am noroc. Dar până atunci este un secret. Mâine voi povesti totul. Astăzi, Lilia a avut o zi scurtă la spital. Avea mari speranțe pentru a doua jumătate a acestei zile de miercuri, vizita la notar. Din acest motiv asistenta a cerut să fie liberă de la tură. Vizita putea aduce o mare bucurie. Lilia locuia acum împreună cu mama ei într-o mică casă privată, nu departe de centrul orașului. Deși avea deja 25 de ani, încă se afla în statutul de logodnică. Logodnicul era, dar relația cu el nu mergea deloc bine. Dmitri se distra cu ea, niciodată nu vorbea despre viitor, nu o prezenta părinților. Fetei era dor de toate acestea și s-au certat rău. Ea a întrerupt relația, dar spera că, dacă Dima o iubește, măcar o va suna. Dar asta nu s-a întâmplat. Mergând la notar, fata era foarte emoționată. Se gândea tot timpul ce îi va aduce această vizită. Eu l-am iubit atât de mult pe tata, și el pe mine. Cel puțin, așa mi s-a părut mereu, că eu sunt fiica lui preferată. Lilia își amintea adesea cum tata o purta în copilărie, așezând-o pe umeri, numind-o fetița mea deșteaptă și frumoasă. Iar Lilia iubea să asculte cum îi bătea inima tatălui, sprijinindu-și capul pe pieptul lui, când se odihnea după muncă. Doar că cu mama, tata se certa foarte des, scandalurile apăreau din nimic și puteau dura ore întregi. Lilia suporta greu asta, plângea, își închidea urechile și fugea afară. Și într-o zi, tata nu s-a mai întors de la muncă. Și mai apoi, ei nu au mai trăit împreună. Lilia avea atunci 13 ani. O vârstă complicată. La început, o urăște pe mama, îi striga în față că din cauza ei a plecat tata, că ea tot timpul îl certa. Și doar când tatăl a sunat-o și i-a spus că are o altă familie, Lilia s-a descurajat. Nu putea să-l urască pe tată. Până atunci, el fusese bun, iubitor cu ea, cel mai bun. Dar nici nu a reușit să-l înțeleagă. Cum poate să-și schimbe fiica pe o altă femeie? De asemenea, s-a dovedit că tatăl trăia de mult timp cu 2 familii, în cealaltă familie având și o fiică, Iana, cu 5 ani mai mică decât Lilia. Tatăl simțea vinovăția față de fiica cea mare, încercând să o invite la el. Dar Lilia refuza categoric. Îi era antipatică însă și ideea de a merge în vizită la amanta tatălui ei. Evident, nici pe sora vitregă nu o iubea, deși era reciproc. A fost doar de câteva ori în acea vilă bogată unde locuia tata, dar acele vizite nu s-au terminat cu nimic bun. Atunci, Lilia i-a cerut mamei iertare pentru comportamentul ei necorespunzător. Și au început să trăiască împreună. Dar relația lor nu mai era la fel de caldă ca înainte, în copilărie. Mama, după plecarea tatălui, s-a înverșunat împotriva tuturor bărbaților și, toată nemulțumirea ei față de viață, o descărca adesea pe Lilia, nu intenționat, desigur, ci pur și simplu așa ieșea de la sine. Acum viața nu era deloc ușoară, banii erau puțini, Galina s-a angajat la un al 2-lea loc de muncă pentru a face față cheltuielilor, se simțea foarte obosită, nu se odihnea. Așa că se înfuria pe întreaga lume. Tatăl încerca să-i facă Lilia cadouri scumpe sau să-i dea bani, dar ea nu accepta, din principiu. Credea că astfel vrea să o cumpere. Și recent, Lilia a aflat că tatăl a murit. Această veste a fost un șoc pentru ea. Oricât de supărat ar fi fost pe tata, totuși, în sufletul ei, îl iubea. Și, împotriva mamei ei, a mers la înmormântarea lui. Sub privirile curioase ale celei de-a 2-a familii, și-a luat rămas bun de la cel mai apropiat și drag om. După apelul notarului, fata era plină de întrebări. Probabil,
își spunea ea. Notarul urma să citească testamentul lui. Cine știe ce voi auzi, se gândea, poate voi primi niște bani. Ar fi bine, am putea să reparăm casa cu mama, căci nu arată prea bine, iar acoperișul ar trebui reparat. Dar, de fapt, unde mai pot cheltui niște bani în plus? Dar iată că a ajuns la biroul notarului. În cabinetul lui o aștepta și Iana, sora din a doua căsătorie a tatălui. Arăta destul de bine, se simțea că are o stare de spirit excelentă. Era îmbrăcată la modă, cu bijuterii scumpe. Cele două surori s-au măsurat cu priviri disprețuitoare și nici măcar nu s-au salutat. S-au așezat în colțuri opuse ale biroului. În hol, Iana era așteptată de un bărbat îmbrăcat în costum de afaceri. Acesta a privit-o pe Lilia cu un ochi critic și s-a întors, dând de înțeles că nu este interesantă și nu vrea să comunice. Notarul a cerut pașapoartele lui Lilia și Iana, le-a verificat cu atenție, apoi a citit testamentul tatălui. Lilia asculta și nu-și putea crede urechilor. S-a dovedit că tatăl decedat a lăsat fiicei celei mari doar o sumă infimă dintr-o sumă considerabilă de economii de 2.400.000 de ruble. Și-a considerat că este o batjocură acel punct din testament care spunea că ei, ca moștenire, îi revine un aparat foto vechi și un set mare de vase de bucătărie. Abia reușind să supraviețuiască acestei umilințe, încercând să nu plângă, Lilia a ieșit afară. Nu suma moștenirii o apăsa atât de mult, atât de mică încât nu putea să-și cumpere nici măcar un palton nou, ci faptul că, conform testamentului, cea mai mare parte a banilor și bunurilor îi revenea Ianei. Cum a putut tata să facă așa ceva? Și totuși, m-a iubit, chiar și atunci când nu a locuit cu noi, se gândea fata cu amărăciune. Se întâlnea cu mine din când în când, îmi amintesc că se bucura sincer de succesele mele la școală și la colegiul medical, încerca să-mi facă cadouri scumpe, îmi cerea iertare că m-a părăsit. Cum așa? Ce s-a schimbat în el? De ce a dispus atât de nedrept de averea sa? Se pare că m-a șters din viața lui, la fel ca pe mama mea. Atunci, mai bine nu l-ar fi lăsat nimic, decât să mă umilească așa. În schimb, surioara se bucura și a mușcat-o mai rău. Ceva nu ești fericită, draga mea. Degeaba. Aparatul foto este încă bun, din tinerețea tatălui, iar vasele sunt destul de bune, îți vor fi de folos în gospodărie, nu aveți așa ceva. Totuși, un serviciu cehesc. Iată cum te-a iubit tata. Cel mai valoros lucru ți-a lăsat. Lilia nu a răspuns nimic și a plecat, înghițind lacrimile, ca și cum ar fi fost lovită de ceea ce a auzit. Așa a fost bucuria. Și aici, logodnicul Dima a făcut o prostie, așa că s-au despărțit. Totul se leagă. Se întâlneau de mai bine de un an. Dima lucra ca agent de aprovizionare într-o companie destul de mare, călătorind frecvent în deplasări. Banii pentru rezolvarea problemelor de aprovizionare a bunurilor și echipamentelor erau destul de mulți. Numai că agentul prefera să-i cheltuie nu pe achiziționarea a ceea ce compania avea nevoie, ceea ce, de fapt, făcea parte din atribuțiile sale, ci pe nevoile personale. Nu se refuza plăcerilor, vizitând restaurante scumpe și magazine de lux, distrându-se din plin. Chiar zilele trecute, în timpul unei plimbări după muncă, despre aceste lucruri s-a lăudat din întâmplare. De ce ești atât de posomorâtă astăzi? A întrebat-o Lilia, văzând că el nu urmărește deloc conversația lor, gândindu-se la ceva al lui. Da, înțelegi, problemele de la muncă mă stresează. Iată, conducerea cere un raport pentru deplasările anterioare, pune problema în mod serios. Unde, spun ei, ai pus banii pe care ți-i-au dat pentru achiziționarea bunurilor? Și bunurile. Întreabă, unde sunt? Și ce? Cum stau lucrurile de fapt? Ești vinovat sau te acuză pe nedrept? A întrebat Lilia îngrijorată. Da, vezi tu, s-a bâlbâit băiatul. Aici, desigur, am o vină. Am cheltuit puțin pe stânga, iar suma este mare. Trebuie să caut undeva, căci va trebui să returnez tot. Nu îmi poți împrumuta până la salariu. Poate că îi voi da o parte, poate șeful nu mă va da afară. Cum așa? Dima, de ce ești atât de iresponsabil? Interesant. Unde ai cheltuit banii? Ai dispărut timp de o săptămână, iar prietena mea te-a văzut într-un bar cu o fată. Asta înseamnă că te distrezi cu cine vrei, iar acum ai venit să te plângi și să ceri bani de la mine? A început să-l reproșeze logodnica Lilia.
Dar el s-a enervat și a plecat, lăsându-i un disprețuitor la revedere. Așa s-au despărțit de Dima, iar acum și moștenirea aceasta. Se simțea atât de rău, atât de urât. Obosită și distrusă, a decis să se întoarcă acasă cu autobuzul, deși drumul nu era lung. Tocmai s-a așezat și s-a gândit din nou la gândurile ei, când a auzit o ceartă în salon. Pasagerii erau indignați și îl împingeau pe sărmanul vagabond cu o cutie murdară în mâini. Conductor, lasă-l pe acest cerșetor să iasă din salon. A murdărit pe toți. Cine îmi va spăla geaca? A adus murdărie. Probabil că nu a plătit nici pentru bilet. De unde are bani un astfel de om? Lilia s-a uitat mai atent la ce se întâmplă. Chiar s-a ridicat de pe locul ei și a mers prin salon. În mijlocul salonului stătea un tânăr, îmbrăcat, deși modest, dar curat. În mâinile lui avea într-adevăr o cutie de carton murdară, iar mâinile lui nu arătau mai bine, și din cutie se auzea un țipăt subțire. Ce ai acolo? O ființă vie. S-a plecat către băiat, întrebând Lilia. Da, a răspuns el, rușinat. Îi duc un cățel la veterinar. L-am găsit în șanț, să-l verifice. Mie milă de el. Pur și simplu nu am avut timp să mă spăl. Îmi fac griji. Are lăbuța umflată. Iar conductorul tot insista asupra lui, iar alți pasageri, auzind acuzațiile ei, au început să spună în cor: să iasă, altfel ne va infecta și pe noi. Ascultă, hai să coborâm aici. Clinica veterinară este chiar aproape. Altfel te vor sfâșia. I-a șoptit Lilia băiatului. Acesta a dat din cap în semn de aprobat și amândoi s-au îndreptat spre ușă. Cum te cheamă? Petru, a răspuns el. Și, cu un ton de scuze, a adăugat: nu am un loc de muncă acum. Da, dacă sunt sincer, nu am nicio locuință, așa stau lucrurile. Și mi-a fost milă de cățel, așa că l-am pus în cutie, era atât de fericit. Vrei să-l vezi? Lilia a dat din cap. Petru a deschis cu grijă capacul, iar fata a văzut o cățelușă mică, neagră cu pete albe, care o privea cu ochi umezi. Oh, ce drăguț! A exclamat fata. Iată clinica. Hai! Dar Petru, dimpotrivă, s-a oprit, vizibil rușinat. Dar eu, înțelegi, nu am bani, iar consultația, desigur, nu este gratuită. Nu-ți face griji, eu voi plăti, a spus fata, atrăgând tânărul în ușa clinicii. Consultația a arătat că cățelul este sănătos, doar că este subnutrit, are nevoie de o alimentație normală. Lăbuța este doar contuzionată, nu are fracturi. Atunci, în timpul consultației, Lilia s-a gândit: nu este un băiat rău, se vede. Dar ce-ar fi dacă? Aici i-a venit în minte soluția unei coliziuni de viață nu tocmai plăcute pentru fată. Problema era că mama tot timpul vorbea despre faptul că Lilia ar trebui să se căsătorească și să aibă copii. Vezi, spunea ea, toate prietenele tale au soți, iar tu nu reușești să-ți găsești o pereche. De asemenea, mama nu avea deloc gust, iar într-o zi a adus acasă un cunoscut al prietenei ei, care nu i-a plăcut deloc lui Lilia. Era gras, deja în vârstă și mai scund cu o întreagă cap de om. Se despărțise de soția sa, dar avea o casă cu 2 etaje și o mașină de lux. Și, desigur, această întâlnire s-a terminat, de fapt, fără să înceapă. Lilia i-a spus de 100 de ori mamei că are propria viziune asupra fericirii și a familiei, care nu se bazează pe bani. Mama, alegerea partenerului de viață este dreptul și alegerea mea. Lasă-mă în pace. Dar mama nu se putea liniști. Și, deși fiica îi spunea că este capabilă să-și găsească un partener, că ajutorul ei nu este necesar, Galina Sergivna era insistentă. Așa că pentru astăzi era programată venirea unui alt pretendent pentru mâna și inima fiicei. Lilia, obosită de toate aceste dansuri în jurul căsătoriei, ar fi fost fericită să găsească o ieșire. Așa că a decis să-i ceară noului cunoscut să joace rolul logodnicului ei. A început de la distanță. Petru, unde intenționezi să duci cățelul? Căci în adăpostul unde stai acum nu te vor prinde cu el. Da, ai dreptate, a răspuns el confuz. La asta nu m-am gândit. Ascultă, a propus Lilia, hai la noi, locuim într-o casă privată, acolo în curte putem face o cușcă pentru cățel. Te descurci? Desigur. S-a aprins el de idee. Dar te rog să-mi faci o favoare pentru asta. Bine? Ce trebuie să fac?
Dacă e ceva de făcut în gospodărie, mă descurc, știu să repar și tehnica de uz casnic. De exemplu. Nu, asta nu este necesar acum. Vezi tu. Și Lilia i-a povestit despre ideea insistentă a mamei de a o căsători și despre dorința ei de a nu se întâlni cu un alt pretendent astăzi. Și te voi prezenta mamei ca logodnicul meu. Mai ales că ai și un cadou în mână. Un cățel drăguț. Petru nu a fost încântat de această idee la început. A început să se eschiveze. Dar Lilia a fost insistentă, iar soarta cățelului, fără a ști unde să-l ducă, nu se rezolva altfel. Și băiatul a fost de acord cu reluctanță. Deși își imagina deja ce scandal va urma. Așa că, ajungând acasă, s-au apropiat de mână, iar mama, de la ușă, i-a spus direct: Mămico, avem un oaspete, acesta este noul meu cunoscut Petru, care mi-a adus un cadou și ție. Știi că visai să ai un câine? Iată-le aici în cutie. Nu te deranjează dacă Petru stă la noi o vreme? Eu am pregătit totul în dormitorul din colț. Galina Sergivna a început să țipe la fiica ei. Lilia, ce faci? Ți-am spus că avem un oaspete important. L-am invitat pe Igor Melnikov. M-am gândit că poate vă veți înțelege, vă veți cunoaște mai bine. Fiica a zâmbit. Nu la noi, mama, ci la tine este oaspete, așa că distrează-te cu el singură. Mie îmi place Petru, și el este oaspetele meu. Iar pe Igor nu-l cunosc și nu l-am invitat. Îmi pare rău. Și încetează să mă mai aranjezi cu oricine. Avem lapte? Cățelul este evident flămând. Și atunci pe verandă a apărut logodnicul invitat de mamă. Când Lilia l-a văzut, l-a recunoscut pe băiatul care fusese astăzi cu sora ei vitregă la notar. Așa cum s-a dovedit mai târziu, mama a vorbit cu Iana și s-a plâns că Lilia nu reușește să cunoască un băiat, că în acest domeniu nu arată inițiativă, așa că, ajută-ți sora, caută-i un logodnic potrivit. Iar Iana a avut exact ce-i trebuia, așa că l-a trimis pe fostul ei admirator să se întâlnească cu Lilia. Când Lilia l-a văzut pe cel care o aștepta în casă, a fost pe punctul de a se sufoca de indignare. Fata a înțeles că Iana se răzbună pe ea, nu o consideră deloc. Pe cine mă crede? A vrut să-mi arate superioritatea ei. Nu, draga mea, nu va merge. Crezi că sunt vreo defectă? Vom vedea cine pe cine. Lilia i-a șoptit ceva lui Petru. Și el a trecut la atac. Nu înțeleg ce se întâmplă aici. Ce caută acest tip aici? Nu cumva este iubitul tău? Atunci eu sunt deprisos aici. Ei, Petru, știi că ești singurul pentru mine, a răspuns Lilia, aparent îngrijorată. Nu vreau să mă cunosc cu nimeni. Și, adresându-se protejatului mamei, a continuat. Așa că, tânăr, pentru asta te salut. Nu mă interesează tipul acesta de bărbați și, în general, nu am nevoie de noi romane. Du-te la Iana, te așteaptă foarte mult. Tânărul s-a uitat mai întâi la mamă, apoi la Petru și Lilia, a aruncat în furie: ce familie! Ce ghinion am avut să vin aici! Voi ce, clownii, de faceți o comedie? Și, ca și cum ar fi fost scuipat, s-a întors și a plecat, fără să se despartă, trântind ușa. Revenind la Iana, a povestit cu indignare întreaga poveste, că surorii nu i-a reușit să-i facă rău, deoarece ei l-au umilit și l-au dat afară cu rușine. Galina Sergivna s-a năpustit asupra fiicei. De ce l-ai supărat pe un om bun? Ce concert ai organizat aici? Numai nu-mi spune că te întâlnești cu acest vagabond. Ai ieșit din minți? Sau vrei să-mi faci viața un calvar cu ieșirile tale? Când vei fi mai înțeleaptă, spune-mi? Tot timpul te învârți în jur. Așa vei rămâne singură. Lilia nu a mai suportat. De ce concert, mămico? Asta pentru că să înțelegi că e destul să aduci aici protejați și să mă aranjezi. Cum nu înțelegi că toate acestea sunt neplăcute, chiar și dezgustătoare pentru mine? Dacă nu te oprești, din răzbunare mă voi căsători cu Petru. Vei vedea. Nu-ți face gris. Nu am nimic cu Petru. L-am rugat special să mă ajute. Dar el va locui la noi. Ca un chiriaș. Este un om bun și vreau să-l ajut. Pur și simplu, pentru că suntem și noi oameni. Mama s-a supărat și mai mult, aflând că noul prieten nu are un loc de muncă și că nu are unde să locuiască. Și a decis cu orice preț să facă în așa fel încât acest șmecher să plece cât mai repede din casa lor. Dar s-a bucurat sincer de cățel.
Galina iubea câinii, îi considera prieteni fideli și devotați. A început să se ocupe de el, a făcut un pat în hol, îi mângâia cățelul pe ureche, îl hrănea bine. Petru a propus rușinat Galinei Sergivna: hai să-i fac o cușcă caldă în curte? Căci veterinarul a spus că va crește un câine mare din acest pui, așa că, probabil, ar trebui să se obișnuiască să nu trăiască în casă? Numai că mi-ar trebui unelte. Uite în magazie, acolo sunt câteva lucruri, eu nu mă pricep la acesta, a răspuns mama lui Lilia. Și, așteptând să iasă băiatul din casă, a început să-i reproșeze fiicei: ei bine, nu știu, Lilia, ce ai gândit? Și acel logodnic nu este bun, și acesta nu este bun, acum l-ai adus pe acesta. Nici muncă, nici locuință, pe ce te bazezi? Mă întreb. Oare îl vom hrăni toată viața? Așa-i? Mama, a răspuns fiica, Petru are o situație de viață complicată, nu putem să-l dăm afară pe stradă. Avem o cameră liberă, să stea acolo. Apoi vom vedea ce și cum. Și atunci Petru i-a chemat din curte. Dacă nu sunteți ocupați, poate doriți să vedeți ce am construit? Mama și fiica au ieșit și au rămas surprinse. Lui Petru i-a reușit să construiască din materiale disponibile și foarte repede o cușcă spațioasă pentru cățel, cu un acoperiș sigur împotriva ploii, și a izolat-o temeinic. Când cățelul a fost scos în brațe și a fost pus în căsuța lui, acesta a început să se agite activ și să se așeze. În general, situația, cum se spune, s-a mai relaxat. Galina Sergivna, cu inima strânsă, a fost de acord ca Petru să stea o vreme în casa lor, iar el s-a apucat cu bucurie să îmbunătățească totul aici. Căci fără o mână de bărbat, în mulți ani, multe necesitau reparații. Poate, din punctul de vedere al femeilor, nu era critic, dar Petru gândea altfel. A propus să schimbe instalațiile sanitare din bucătărie și baie, a făcut-o atât de bine încât chiar și mama l-a lăudat. Și în bucătărie, se pare, putea să surprindă. Cât timp Lilia era la muncă, iar mama ei era plecată cu treburile, a pregătit o delicioasă și foarte gustoasă musaca de cartofi. Vezi, mămico, a spus Lilia cu bucurie după cină, când au rămas singure în bucătărie, Petru este foarte bun, nu-i așa? Galina Sergivna nu dorea deloc să fie de acord cu opinia fiicei, dar nu a arătat nimic. A dat din cap și a spus: ei bine, în general, prima impresie nu este rea. Vom vedea, vom vedea. La muncă, Lilia și-a împărtășit și ea bucuria. Cum s-a întâlnit cu Petru, cum au dus împreună cățelul la veterinar, despre întâlnirea prietenului cu mama. Și ce? Întrebau prietenele, râzând în secret. Unde este acum noul tău iubit? Ce? Locuiește în casa voastră. Ce de aici? Ei bine, ești o fată riscantă, Lilia. Cunoști băiatul de nimic, iar el deja stă la voi. Nu-ți este frică că fură ceva și pleacă. Dar tu, de fapt, nu știi nimic despre el. Poate a stat la închisoare sau este bolnav cu ceva. Nu se poate ca un om normal să fie pe drumuri. Dar Lilia zâmbea doar la toate aceste replici. Era cu adevărat fericită, așteptând cu nerăbdare sfârșitul zilei de muncă, grăbindu-se acasă. Căci acolo o aștepta Petru, cu care era atât de interesant să comunice, pur și simplu să-l vadă. Aparent, băiatul s-a schimbat și el. Lilia i-a cumpărat la reducere lucruri noi și ieftine, s-a tuns și a început să semene cu un tânăr obișnuit. Seara, ei se plimbau mult. Petru s-a deschis treptat și a povestit despre soarta lui grea. Înțelegi, eu de când mă știu am fost, în afară de bunica, nefolosit de nimeni. Mama m-a dus la ea în sat când eu nu împlinisem nici măcar un an. A spus că mă lasă o săptămână, iar ea a dispărut pentru o viață întreagă. Așa am crescut cu bunica. Am iubit-o. Și ea m-a iubit și pe mine. Dar când am împlinit 10 ani, bunica a murit. Voiau să mă ducă la un adăpost, dar s-a găsit o rudenie îndepărtată, mătușa Sveta, care a obținut tutelă și m-a luat în familia ei. S-a dovedit că îi trebuiau doar banii pe care îi primea pentru mine. Eram străin acolo, înțelegi? Soțul ei nu mă suporta, iar copiii mă băteau joc de mine, mă numeau sărăntoc și se supărau dacă i-am cumpărat ceva. Abia am așteptat să devin major și am fugit. Am venit în acest oraș. Credeam că voi găsi un loc de muncă, că voi începe o viață nouă. Dar nici aici nu am avut noroc. Căsuța pe care o închiriasem a ars complet împreună cu documentele. Și m-au dat afară de la muncă.
Am muncit 4 ani ca un blestemat pe șantier la un privat, iar el plătea cu greu, mă hrănea cu promisiuni, iar când au terminat proiectul, nu mi-a plătit ce mi se cuvenea și m-a dat afară. Așa că rătăcesc. Mi-am lăsat mâinile în jos. Aștept să-mi refacă documentele. Atunci voi căuta un nou loc de muncă. Lilia îl compătimea pe Petru, i-a povestit și ea totul despre sine. Și cumva, fără să-și dea seama, s-au apropiat, între ei a început să se nască dragostea. Și mama a observat că fiica ei, se pare, s-a îndrăgostit. Asta nu o bucura deloc. Nu voia sub nicio formă ca acest vagabond, cum îl numea ea pe chiriaș, să devină, Doamne ferește, și soțul fiicei ei și ginerele ei. Oare despre o astfel de pereche visa ea, căutând Liliei unul după altul noi candidați la soție? Așa că, deși din exterior viața tuturor 3 din casă părea bună, în realitate lucrurile stăteau altfel. Ei, ce să mă gândesc? Nu se sătura mama să-și frământe mintea, cum să-l îndepărtez pe Petru de fiica mea. Și a găsit o soluție. Când fiica era la muncă, iar Petru, ca de obicei, se ocupa cu ceva în curte, ea a scos din portofel câteva mii și le-a pus în buzunarul cămășii lui Petru, pe care o purta de obicei când venea din curte în casă. Lilia a venit de la muncă, toți s-au așezat la cină, dar atunci Galina Sergivna, chipurile, și-a amintit că în casă nu este pâine, deși ea însă și o aruncase îngăleată sub chiuvetă. Petru, nu te duci la magazin, acum îți dau bani, se pare că la noi s-a terminat pâinea, a spus ea, întinzându-se după portofel. L-a deschis, a făcut pe căutătoarea de bani, iar apoi, confuză, s-a uitat la toți. Erau 5.000, iar acum nu mai sunt. Nimeni dintre voi nu a luat? Și Petru și Lilia au clătinat nedumeriți din cap. Nu au luat. Petru, dar ce este asta în buzunarul tău? Se ridică o hârtie. Nu ne arăți? A întrebat mama cu o voce vicleană. Băiatul a băgat mâna în buzunar și, spre propria lui uimire, a scos de acolo 3 bancnote mototolite, câte 2 și una de 1.000. Iată! A exclamat Galina Sergivna cu răutate. Exact așa era în portofelul meu. De ce minți, Petru? Știi, nu voi tolera un hoț în casă. Mai bine pleacă de la noi de bunăvoie. Sănătos. Neștiind ce să răspundă, complet pierdut, s-a ridicat și s-a dus spre ușă. Lilia a încercat să-l oprească pe băiat, dar mama a făcut o adevărată isterie și, pentru a nu ajunge la un scandal grandios, a trebuit totuși să se împace. Au trecut câteva zile, iar Lilia a înțeles din toate semnele că este însărcinată. Dimineața o durea stomacul, ciclul s-a dat peste cap, iar testul a arătat 2 linii roșii. Fata era într-o confuzie totală. Pe de o parte, copilul era dorit, într-adevăr s-a îndrăgostit de Petru. Dar înțelegea că romanul lor era efemer, iar logodnicul, ca să spunem așa, nu era promițător, iar cel mai important, el a plecat. Și unde să-l caute acum? Nu era clar. A decis că, atunci când îi va spune mamei, aceasta se va bucura, căci ea însă și insistase să se căsătorească cât mai repede. Dar mama a reacționat la această veste complet diferit de cum se aștepta fiica. Iată, așa am știut. Am simțit că ceva de genul acesta se va întâmpla. Iată că s-a întâmplat. Din păcate. Tu ai spus că între voi nu este nimic. Ce să facem? Lili, trebuie să faci avort, oricât de trist ar fi. Nu știm ce moștenire are Petru. Poate că asta va afecta negativ și viitorul copil? Doamne, ce ai făcut? Îți distrugi viața cu propriile mâini. Trezește-te, scapă de acest copil, uită-le pe acest nenorocit sărăntoc și găsește-ți un băiat normal. Dar Lilia clătina cu încăpățânare din cap, plângea și se plângea. Niciodată, auzi, niciodată nu voi lua viața copilului de la omul pe care îl iubesc. Nu mă mai prighi așa. Inimii nu-i poți porunci. Chiar l-am iubit pe Petru. Credeam că vom forma o familie. Dar tu l-ai dat afară. Știu că el nu a luat banii tăi. Și tu știi. Tu îmi strici viața. Te bagi tot timpul. Deloc nu mă înțelegi. Fără Petru, viața nu-mi este dragă. Nimeni nu m-a înțeles așa cum a înțeles el. Cu nimeni nu mi-a fost atât de bine și nu va fi. Iată, mă voi arunca sub tren, dacă eu sunt o proastă de care nu ai nevoie. Mă vei îngropa și vei trăi mai departe fericit. Ca toată lumea. Eu te fac de rușine, nu? Într-o isterie, Lilia a și sărit spre gară,
A urcat într-o suflare pe podul dintre șine și stătea, agățându-se de balustradă atât de tare încât articulațiile degetelor îi deveniseră albe. Capul ei se plecase în jos, vântul îi zbura părul, iar din ochi curgeau lacrimi ca o ploaie. Lilia era la un pas de sinucidere și era pe cale să sară, când a auzit parcă din depărtare vocea mamei. Fetița mea! Nu! Te rog, iartă-mă! Ți-am spus prea multe. Lasă copilul, îl vom crește. Doar coboară de acolo, te implor. Hai acasă, draga mea! Totul se va rezolva. Galina Sergievna a înțeles în sfârșit că a exagerat, că a presat-o atât de mult pe fiica ei cu această căsătorie, încât sărmana fată s-a încurcat complet și a făcut o mulțime de greșeli. Se învinovățea, îmbrățișa-o pe Lilia, o mângâia pe cap ca pe o fetiță. Și plângea și ea, imaginându-și că, dacă nu ar fi ajuns la timp, ar fi putut să-și piardă singura fiică. Și cui ar fi fost mai bine? Mama și fiica s-au împăcat, dar Lilia s-a stins, a devenit ca un robot. Se părea că mergea la muncă ca înainte și ajuta în casă la fel, dar ochii ei erau plini de durere și suferință. Tângea disperat după Petru, sperând că el se va dezgheța și se va întoarce. Că îl va mai vedea. De fapt, nici măcar nu apucase să-i spună că este însărcinată. El nu știe nimic. Lilia a început chiar să încerce să-l caute după muncă. Dar nu a avut noroc. Nu s-au întâlnit. Acasă, Lilia se închidea în camera ei și plângea în liniște mult timp. Galina Sergievna nu putea să vadă cum suferă fiica ei, dorea sincer să o ajute și din naivitate a sunat din nou pe Iana, începând să vorbească repede. Iana, ajută-mă. Trebuie să găsesc o persoană. Petru Epifanova. Se pare că lucra ocazional pe șantier. Dar nu știu unde locuiește. Fiica mea s-a îndrăgostit de el, iar eu, proasta, l-am dat afară. Și Lilia este însărcinată cu el. Ce am spus, proasta bătrână? Cum să corectez acum greșeala? Tu ai mulți cunoscuți, poate cineva știe un astfel de om. Sora a ascultat imediat și, desigur, a promis să ajute. Și-a frecat mâinile. Iată șansa ei de a-i face rău Liliei. Și trebuia să profite de ea. Fata, de fapt, nici nu știa de ce și pentru ce o urăște atât de mult pe sora ei vitregă. Își amintea foarte bine ziua în care tatăl a adus acasă această fată, neagră, neîndemânatică, cu o frizură proastă, și a început să spună: fetița mea, Iana, cunoaște-o. Aceasta este sora ta, Lilia. Acum va veni la noi în vizită. Nu-i așa că nu te deranjează? Ei bine, voi vorbiți, sper să vă împrieteniți. Dar prietenia între surori nu a ieșit. Lilia se uita ca un lup, iar Iana, fără să se sfiască, a ciupit-o dureros și a șuierat. Nu te cunosc și nu ai ce căuta la noi acasă. Tata oricum mă iubește mai mult pe mine. Clar, monstru. Lilia a răspuns la fel. Și-a tras mâna și a luat intenționat păpușa preferată a Ianei, a început să învârtească capul și a spus: nu mă voi răzbuna doar pentru că ești încă mică. Și nu voi mai veni niciodată aici. Eu sunt fiica cea mare și iubită a tatălui, așa că știe. Dacă întinzi mâinile, îți voi smulge capul, ca pe păpușa ta. Ai înțeles? Lilia a fugit plângând acasă și nu a mai venit niciodată la ei. Tatăl a încercat de câteva ori să împace fetele, să iasă cu ele la plimbare, dar de fiecare dată nu s-a terminat cu nimic bun. Și cu fiecare an, în inima Ianei s-a acumulat tot mai multă ură față de soră. Chiar și acum, după moartea tatălui, dorea să-i facă rău Liliei. Iana a simțit întotdeauna că tatăl o iubește mai mult și o compătimește pe Lilia, și suferă foarte mult că se văd atât de rar. Și o mai enerva și că tatăl ei, care îi aducea cadouri scumpe, iar ea nici măcar nu le lua, arătându-și caracterul. Iana a cunoscut-o pe Galina Sergievna doar după mormântarea tatălui. Ea a sunat-o, a stabilit o întâlnire și a încercat să-și îmbunătățească relațiile, spunând mereu: Iana, nu se poate așa. Sunteți surori, o singură sânge. Trebuie să vă susțineți împreună. Tu ești atât de îndrăzneață, iar Lilia, dimpotrivă, romantică, visează cu capul în nori. Iana își ascundea cu greu disprețul și antipatia față de această femeie străină în rochia ridicolă, demodată, se uita la mâinile ei pline de riduri și se întreba: ce femeie proastă! Acum e clar de la cine a moștenit Lilia prostia asta. Niciun pic de mândrie. Tatăl le-a părăsit,
A plecat să trăiască cu mama mea, iar ea speră că eu o voi ajuta pe fiica ei. Iată, și acum, aflând că Lilia suferă fără Petru și că este însărcinată, în capul Ianei a apărut imediat un plan viclean. A găsit acest vagabond nu a fost greu, cunoscuții au ajutat, iar fata l-a așteptat pe Petru pe șantier, unde el lucra ocazional, l-a strigat și a început să-l abordeze abil. Salut, tu ești Petru? Iubitul Liliei? Eu sunt sora ei vitregă. Mă cheamă Iana, mama ei mi-a spus tot timpul cât de harnic ești și că ai mâini de aur. Așa că am decis să-ți propun o muncă suplimentară. Știi să lipești tapet? Tocmai am început o mică renovare într-o vilă. Te voi plăti bine, nu te voi supăra. Numai că trebuie să fie gata repede, în acest weekend. Ești de acord? Petru nu era deloc prost și a înțeles imediat că fata minte cu nerușinare. Galina Sergivna l-a dat afară, ea cu siguranță nu l-ar fi lăudat. Bărbatul a înțeles că Iana plănuiește ceva rău. Nu putea uita de Lilia, s-a îndrăgostit de ea până peste cap și a fost de acord, dorind să o aducă pe Iana în fața adevărului și să nu permită să-i facă rău iubitei. Tot acest timp, Petru nu a stat cu mâinile în sân. Înțelegea că Galina Sergivna avea dreptate în multe privințe și că nu degeaba s-a supărat pe el. Ei bine, ce mamă ar dori un astfel de logodnic pentru fiica ei, fără locuință, fără muncă decentă, fără documente? Așa că Petru a decis să corecteze totul. A obținut un pașaport și documente, a găsit o muncă stabilă, plăteau la timp și fără întârzieri, și a închiriat o cameră. Voia să economisească niște bani, iar apoi să se întoarcă la Lilia, să-i ceară mâna. Ca Galina Sergivna să-l accepte, să vadă cum s-a schimbat. Iana i-a dictat adresa, iar Petru a promis că în weekend va face totul. Iana își freca mâinile, dorea să-l seducă pe Petru și să filmeze totul pe telefon în secret, iar apoi să o distrugă pe soră, să o umilească. Fata era 100% sigură că planul ei va funcționa și că acest sărăntoc nu va rezista. Cine este el și cine este ea? Da, el nu a visat niciodată la astfel de fete înstărite. Petru a lucrat cu sârguință și pricepere, pentru care Iana i-a plătit generos. Lucrul mergea bine, căci tapetul era scump, de calitate, iar adezivul, de asemenea, pereții erau drepți, o plăcere. Ziua a trecut fără să-și dea seama. De câteva ori, Iana a intrat în cameră sub diverse pretexte. Pe ea avea doar un top scurt și șorturi miniaturale, aproape că era goală. Se învârtea așa și pe dincolo, așteptând măcar un compliment sau o privire admirativă. Dar nu, Petru a făcut cu sârguință că nu observă și nu se lăsa distras. Și asta a început să o enerveze pe gazdă. Se revolta în sine. Ei bine, așteaptă. Statuia nenorocită. Totuși, va fi. Ce? Am făcut toate astea degeaba. Mi-au trebuit aceste tapeturi de 100 de ani. Nu a trecut nici măcar un an. Fata a continuat să încerce să-l seducă pe Petru, dar el a evitat cu abilitate capcanele. La toate întrebările ei vicleană a răspuns cu reținere și monotonie, dând de înțeles că nu este dispus la comunicare și nu a venit aici pentru asta. Căci Petru iubea cu adevărat doar pe Lilia. Iar această fată plină de sine, complet mincinoasă, nu l-a trăgea deloc. De aceea nu reacționa la flirturile ei. În timpul lipirii tapetului, Petru a atins din greșeală o cutie cu un buton ascuns. A vrut să o ia de pe comodă, ca să nu-l deranjeze. A simțit imediat că acolo trebuie să fie ceva ascuns. A apăsat pe buton, iar capacul s-a deschis cu un click. Acolo erau diferite documente, iar deasupra se afla testamentul tatălui Liliei. Inima bărbatului a sărit în sus și a căzut în călcâie. A înțeles, acum sau niciodată, și fără să se gândească, a băgat hârtia sub haină. Iar după câteva minute a plecat în grabă, luând totul cu el, spunând gazdei, deocamdată atât. Să se usuce. Nu deschideți feroneria. Mâine voi lit marginea pe colțuri. La revedere! Gazda era extrem de furioasă. Planul ei a eșuat. Spera că măcar mâine va reuși să-l ducă la capăt. Iar Petru, deja pe stradă, la lumina felinarului, a scos documentul și a început să citească, iar părul i s-a ridicat. Acolo era scris că toate activele și banii se împart între surori, iar Lilia primea cea mai mare parte. Iar Ianei îi rămânea casa, mașina și firma. Iar el își amintea foarte bine cum Lilia plângea și se plângea că nu a primit nimic de la tată.
Iată o întorsătură. Se pare că Iana a falsificat testamentul pentru a se răzbuna pe soră, iar pe cel adevărat l-a ascuns. Luând documentul cu el, s-a grăbit spre casa Galinei Sergivna. Ea a deschis ușa și a rămas pe prag, văzându-le pe Petru. Bărbatul era moral pregătit pentru faptul că ea îl va înjura din nou, dar, spre surprinderea lui, acest lucru nu s-a întâmplat. Femeia s-a dat înapoi și l-a lăsat să intre în casă, spunând: "În sfârșit, am plătit pentru păcatele mele. M-a auzit Dumnezeu. Ce bine că ai venit, Petru. Te rog, iartă-mă. Eu atunci ți-am pus aci bani. Te-am dat afară. Dar tu nu știi nimic. Lilia este însărcinată cu tine. A plâns toată ziua. Îi este atât de dor de tine. Nu pleca. Așteaptă-o pe Lilia. Ea ar trebui să vină acasă de la muncă în aproximativ o oră. Trebuie să vorbiți. Dacă e ceva, să știi că nu sunt împotriva relației voastre. Nu mă supăr și înțeleg totul. Chiar îți sunt recunoscător, dacă sunt sincer. Dacă nu m-ai fi dat afară atunci, nu m-aș fi apucat de minte. Dar așa, pentru Lilia, am făcut deja multe. Iată, am și pașaport, uite, și loc de muncă. Și am închiriat o cameră. O iubesc sincer pe Lilia. Crede-mă. Nu-mi vine să cred că voi deveni tată. Acum trebuie să muncesc și mai mult. Dar nu ți-am spus cel mai important. Uite, vezi ce am găsit în casa surorii Liliei. Citește doar. Chiar am făcut din nou o prostie. Am furat un document și nu voi putea evita problemele. Dar nu am putut să nu ți-l aduc. A surprins-o pe femeie Petru. Mai bine citește ce este scris în acest document. Galina Sergivna a luat testamentul în mâini. A început să-l citească chiar pe prag, strigând din când în când: "Iată o întorsătură! Ah, tu, vicleană! Iar eu, proasta, am găsit-o, pe această soră. Speram că Iana și Lilia se vor împrieteni. Dar uite cum stau lucrurile." Iar Petru a explicat că a găsit testamentul în cutia de la Iana. Atunci Galina Sergivna a realizat că doar datorită lui au reușit să afle adevărul și, fără să-și ascundă sentimentele, a spus: "Petru, cum am înșelat, subestimându-te, ești un om decent, îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat atunci. Este vina mea, nu trebuia să te pun în situația asta și să te umilesc. Asta, crede-mă, s-a întâmplat în urma unei furii nejustificate față de tine. Rămâi. Lilia va veni curând de la muncă, se va bucura foarte mult, îi este dor de tine, te așteaptă. Iar când va vedea testamentul, va fi complet uimită." Iar în curând Lilia a venit de la muncă și nu și-a putut crede ochilor. În bucătărie stăteau mama și Petru, nu se certau, ci beau ceai și vorbeau despre ceva în șoaptă. Fata era pur și simplu încântată de întâlnirea cu iubitul, s-a aruncat în brațele lui, a început să plângă și să se plângă. "Iubirea mea, bunul meu, te-ai întors. Înseamnă că nu m-ai uitat. Dacă ai ști cât de mult mi-a fost dor de tine. Nici nu m-am gândit că aș putea să iubesc atât de mult o persoană aproape necunoscută. Ai plecat, iar eu nu ți-am spus cel mai important. Nu știi nimic. Acum mă voi aduna și îți voi spune totul. Te rog, ia-o în serios." Petru o strângea la piept și zâmbea. "Știu totul," mi-a spus Galina Sergivna. "Și sunt foarte bucuros că vom avea un copil. Tu nu știi nimic. Degeaba crezi că tatăl tău nu ți-a lăsat nimic. Testamentul pe care ți l-au citit era fals. Iată-le pe cel adevărat. Citește cu atenție. Lilia, acum ești o moștenitoare bogată. Îți dai seama?" Lilia a citit de 3 ori conținutul documentului și nu putea să creadă. Degeaba credea că tatăl ei a neglijat-o. De fapt, totul era complet diferit. Pentru ea, nu erau atât de importante acești bani, cât faptul că tatăl nu a uitat-o. Lacrimile curgeau singure pe obrazii ei. Lilia se uita la mamă și șoptea: "Înseamnă că tata ne-a iubit, mămico, pe tine și pe mine, în felul lui, că s-a îngrijit de bunăstarea noastră după moarte. Înseamnă că eu nu sunt un loc gol pentru el." Ce bine s-a simțit în suflet, parcă s-a ridicat o piatră uriașă. Galina Sergivna a îmbrățișat-o pe fiică și, probabil, pentru prima dată s-a deschis. Fiodor a fost o persoană complicată, puternică, avea un caracter greu. Și eu la fel, știi bine. Nu am reușit să ne înțelegem. Am greșit și eu în multe privințe,
Nu am știut să-mi țin limba în frâu, să tac. Iar când am aflat că are o amantă, m-a apucat. Nu am vrut să mă împac cu asta. Dacă ai ști, fetița mea, prin ce chinuri sufletești am trecut, cât de greu mi-a fost să mă despart de Fedia. Acum înțeleg că am avut dreptate în tot, dar inima mea se rupea. Mult timp nu am putut să-l uit. Acum regret că te-am întărâtat împotriva lui Fedia. Am fost extrem de gelos când te lua la el. Mă apuca furia. Fiecare dintre noi a făcut multe greșeli. Ce să facem? Dar un lucru îți spun cu siguranță. Fedia te-a iubit mai mult decât viața și a suferit foarte mult că vă vedeți atât de rar. Iar sora ta vitregă este o adevărată ticăloasă. Eu m-am gândit la ea ca la o persoană. Speram că după moartea tatălui, măcar voi două vă veți împrieteni. Până la urmă nu sunteți străine. Dar se pare că, cu ajutorul meu, a încercat să-ți facă rău. Ce proastă sunt! Am vrut să te ajut, dar se pare că doar ți-am stricat viața. Lilia a simțit o ușurare. Dorea de mult să vorbească așa, din inimă, cu mama ei, ca cu o persoană apropiată. Și ea a răspuns: și tu mă iartă, mama, eu nu sunt un dar, știu. Nici nu m-am așteptat să mă îndrăgostesc de Petru. Într-adevăr, știu că oamenii vor judeca, vor bârfi, dar nu-mi pasă. Nu pot trăi fără el și asta e tot. Tu spui că inimii nu-i poți porunci. Sunt foarte fericită că nu vă mai certați. Pentru mine asta este foarte important, căci vă iubesc pe amândoi. Iar în curând vei avea un nepot sau o nepoată. Nu-i așa că e minunat? Toți trei au discutat mult, au făcut planuri pentru viitor. Nu odată au discutat despre Iana, ticăloșia și vicleșugul ei. O sărăcie! Iar fata aștepta a doua zi să vină Petru, dar el nu a apărut, a dispărut, parcă s-ar fi dus în apă. Fata se răstea și se zbătea și nu a realizat imediat să verifice cutia. Iar când a văzut dispariția testamentului adevărat, a sărit în sus și a început să-l înjure pe vagabond. Ah, tu șobolan! Hoț! Așa că de aceea ai fost de acord cu această muncă. Nu-ți trebuiau deloc banii. Ai decis să-i ajuți pe sărăntoci. Da, am subestimat acest Petru. Am crezut că e un simplu prost, dar el este un tip viclean. Probabil că deja a alergat la Lilia. Se bucură. Doamne! Ce se va întâmpla acum? Probabil că mă vor băga la închisoare. Trebuie să plec urgent în străinătate, pentru o vreme, să mă ascund. Să las totul pe seama notarului. Iar eu voi face pe nevinovată. Dar nu-i nimic, surioară. Crezi că acum ești pe cai mari? Moștenitoare bogată? Așteaptă. Asta nu este sfârșitul. Apoi, evenimentele s-au desfășurat astfel. Lilia s-a adresat autorităților de aplicare a legii cu o plângere privind falsificarea testamentului pentru înșelăciunea notarului și a Ianei, care au fost obligate să plătească o compensație financiară pentru daunele morale cauzate, iar notarul a primit chiar o pedeapsă cu suspendare. Pe pragul clădirii tribunalului, Lilia a fost prima care a vorbit cu sora ei și, privind-o direct în ochi, a întrebat: spune-mi sincer, de ce mă urăști atât de mult? Ce ți-am făcut eu? De ce mă urmărești și mă otrăvești viața? Nu te înțeleg. Iana, suntem surori. Avem același tată. Și acela este deja în mormânt. Nu mai avem pe nimeni și nimic de împărțit. Poate că ar fi timpul să ne oprim. Iana o fixa cu o privire rece și spunea: nu ești sora mea, e clar? Tata este al meu, doar al meu. De ce ai apărut în casa noastră atunci? În viața noastră. Fără tine ne era bine. Petru a tras-o pe Lilia deoparte și a spus: las-o, e bolnavă, obsedată, nu vezi? De astfel de oameni trebuie să ne ținem departe. Hai acasă, soare! Cei doi s-au îndepărtat, iar Iana a fost și mai furioasă dintr-un motiv oarecare. Așadar, Lilia acum are totul în ordine, iar ea este din nou singură? Da, nici tatăl ei nu a rănit-o. Pentru o viață fără griji e suficient. Și totuși, Ianei îi se părea extrem de nedrept că și această sărăcie a primit mai mult. Sora supărată a plecat în străinătate după proces. Nu putea să vadă cum Lilia se bucură, pentru ea era insuportabil. Iar Petru și Lilia au început în sfârșit o viață de familie liniștită. Cuplul s-a căsătorit modest și-au legalizat relația. Au făcut o renovare capitală în casă, acum aveau bani pentru toate. Au amenajat camera copilului,
Au instalat utilitățile. Acum nu mai era nevoie să care apă și să o încălzească pentru a se spăla. Lilia l-a angajat pe Petru ca administrator la spitalul ei. Mâinile lui erau de aur. Știa să repare orice defecțiune. Acum colegii nu mai râdeau de ea. Dimpotrivă, toți șopteau. Iată că și-a noastră timidă și-a găsit fericirea. Iar acel vagabond, nimic, a reușit să se ridice. A devenit om. Asta înseamnă că o femeie are grijă. Acum, dacă te uiți, un bărbat atât de atrăgător, îngrijit. Și Lilia a înflorit. Ochii străluceau. Tot timpul vorbea despre ce-a gătit pentru Petenca. Întreba rețete. Da, drăguțelor, așa este în viață. Niciodată nu știi unde găsești, unde pierzi. Un lucru este clar, că unui bărbat fără femeie, și invers, nu există viață. Tinerii căsătoriți au trăit suflet în suflet. S-a dovedit că s-au potrivit perfect și s-au găsit unul pe altul. Moștenirea căzută pe capul înțeleptei Lilia nu a fost risipită. A pus banii în bancă cu dobândă. Avea o idee, se poate spune un vis. Dar asta mai târziu. Mai întâi trebuie să nască un copil, să-l pună pe picioare, iar apoi poate să-și împlinească visele. La sfârșitul anului, Lilia a născut cu succes o fetiță, pe care au numit-o Mariana. Îngrijind-o, bunica Galina Sergivna a găsit în sfârșit liniștea sufletească și fericirea. Toate visele ei s-au împlinit. Era complet mulțumită de Ginere. Simplu, muncitor, un familist excelent. Îi era și acum rușine că atunci l-a umilit atât de tare și l-a dat afară. Ce bine că totul s-a așezat. Familia era cu adevărat fericită. În schimb, viața Ianei s-a întors cu susul în jos. Părea că toate nenorocirile care există s-au năpustit asupra ei deodată. La început, viața în Europa îi se părea un rai. Trăia în plăcerea ei, călătorea, schimba cavalerii ca pe mănuși, totul părea că va avea timp să facă totul. De ce să se grăbească? Mama ei o suna des, spunea că este bolnavă, o ruga să vină, sau măcar să o ajute cu bani. Deși tatăl îi lăsase o avere considerabilă, aceasta părea să-i scape printre degete pentru clinici, analize și tratamente. Dar Iana doar se ferea de persoana ei apropiată, ca de o muscă enervantă, promițând că va veni în curând. Împrăștia fraze generale, fără sens. Ai grijă, mămico, nu te descuraja. Sunt sigură că te îngrijorezi fără motiv. Când am plecat, totul era în regulă cu tine. Iar acum ești aproape pe moarte. Așa că spune-i că ți este dor. Iată, și inventezi un motiv. Acum sunt puțin ocupată. Am o nouă iubire. Mamă, Alex este minunat. El este artist, iar eu sunt muza lui. El pictează o pictură în care eu, goală, țin în mâini un ciorchine de struguri. Cum pot să las totul pe drum? Dar promit că voi alege un moment și voi veni imediat. Pa! Dar, de fapt, Iana nu se gândea să se întoarcă. Nu voia să se scufunde în marea problemelor de acasă și, cu atât mai puțin, să se streseze și să le rezolve. Nu era obișnuită cu asta. De când era mică, primea tot ce dorea pe o farfurie. Dar curând, raiul s-a terminat. Banii erau din ce în ce mai puțini, iar cavalerii nu rămâneau mult timp, fiecare încercând să obțină cât mai mult. Și atunci Iana a realizat cu groază că este însărcinată. De la cine? Nu știa, deoarece se iubea simultan cu mai mulți cavaleri. Căutarea tatălui copilului era o activitate inutilă. A deveni mamă nu era deloc în planurile Ianei. I se părea o rutină, să-și dedice tot timpul copilului. Și figura se va strica, vergeturi, riduri. Și a decis să se întoarcă acasă, să facă avort, înainte să fie prea târziu. Dar nici aici nu a avut noroc. Medicii au fost șocați. Termenul era deja mare. Pentru o astfel de afacere criminală nimeni nu se va ocupa. De atunci, în viața ei a început o perioadă neagră. Mama ei se simțea din ce în ce mai rău, se ofilea sub ochii ei, iar după 3 luni a murit. S-a stins ca o lumânare. Iana a fost șocată, s-a învinovățit că nu a venit mai devreme, s-a distrat, gândindu-se doar la ea, că a pierdut timp prețios. Au fost înmormântări, lacrimi, iar sănătatea ei se deteriora, parcă cineva o făcuse de rău. O tortura un toxicoză groaznică, umflături, uneori nu se ridica deloc din pat. Prognozele medicilor erau descurajante, Ianei s-a descoperit o boală gravă, doar spuneau că fac tot ce pot. Afacerea tatălui a falimentat,
deoarece Iana nu s-a ocupat deloc de ea, iar în curând concurenții au dat faliment firmei sale și au cumpărat-o pe nimic. Acum fata a rămas fără mijloace de trai. Pe fondul nervozității, Ianei au început nașterile premature, cu mult înainte de termen, a fost dusă de urgență la spital în stare gravă. Era o zi de weekend. Lilia a început cu mama spălatul, curățenia, Petru se juca cu fetița în curte, curățau zăpada, făceau om de zăpadă, râdeau și se distrau. Și deodată, telefonul mobil al Liliei a sunat. O voce străină a întrebat: "Bună ziua! Ești Lilia Fedorovna?" "Corect." "Da, dar cine sună?" "Este doctorul Belikov care te deranjează. De la Crucea Roșie. Aici este o situație. Avem o pacientă foarte gravă, Eremina Iana Fedorovna. A născut recent, nașterea a fost grea, copilul este prematur, are nevoie de o operație, altfel nu va supraviețui. Femeia este de asemenea pe marginea vieții și a morții. Ea delirează tot timpul. Numele tău îl menționează mereu. Așa că am decis, pe riscul meu, să te caut. Bine că ești și medic. Am găsit repede numărul de telefon. Înțelegi, cazul este foarte grav, altfel nu te-aș deranja. Ești rudă cu pacienta? Poate vei veni? Îmi pare rău atât pentru mamă, cât și pentru copil. Nu vine nimeni la ele. Iar timpul trece deja pe zile." Lilia s-a simțit rău și, fără să se gândească, a răspuns: "Dictați-mi adresa. Plec. Suntem surori pe tată, deci nu ne înțelegem. Și nu comunicăm. Dar toate acestea nu mai contează acum." Petru s-a mirat la început. "Și ce? Te duci să salvezi o persoană care ți-a distrus viața. Înțeleg corect? Te-ai gândit bine? Crezi că Iana s-a schimbat și îți va mulțumi mai târziu?" "Mă îndoiesc." Dar Lilia a răspuns ferm: "Ea este sora mea și trebuie să o ajut. Iar copilul ei nu este vinovat de nimic." "Și ce? Să-l lăsăm și pe el să moară?" "Nu, nu pot face asta. Poate sunt o nebună, dar mă duc." "Ești cu mine?" Soțul a suspinat și a răspuns: "Desigur, sunt cu tine. Ești o persoană uimitoare, draga mea, astfel de oameni nu mai găsești pe pământ. Dar pentru asta te iubesc. Ai dreptate, trebuie să încercăm să ajutăm, pentru asta suntem oameni." Lilia a fost lăsată să intre la sora ei în reanimare, iar ceea ce a văzut a șocat-o. Iana era de nerecunoscut, de la ea nu mai rămăsese decât o umbră palidă. Doar ochii. Sora a deschis ochii cu greu, l-a văzut pe Lilia și, pentru prima dată, privirea ei nu emana ură, ci doar o tristețe profundă. Iana a șoptit încet cu buzele uscate: "Mulțumesc că ai venit. Slavă Domnului! Te-am așteptat. Iartă-mă, Lilia, știu că m-am comportat ca o mizerie, te-am urât toată viața. Te-am invidiat pe tata, am vrut chiar să nu mai fi. Dar acum te rog, ajută-mi fetița. Voi muri curând, simt asta. Îmi apare tata în vis, îl văd și acum. El a spus să te chem, spune că ești bună, că vei salva fetița." O lacrimă a curs pe obrazul Ianei, cât de greu îi veneau aceste cuvinte. Lilia nu a rezistat nici ea, inima ei a tremurat, a mângâiat-o pe soră pe mânuța subțire și a răspuns: "Nu-mi pasă de supărări, nu mai sunt supărată. Am vorbit deja cu doctorul și voi plăti operația pentru Maria. Banii pe care i-am primit de la tată nu i-am cheltuit, am simțit că vor fi necesari pentru ceva important. Nu te gândi la moarte, ești atât de tânără, poate totul va fi bine și te vei recupera. Vom deveni în sfârșit prietene și vom comunica. Te voi prezenta fetiței mele." Iana s-a uitat trist și cumva pătrunzător la Lilia și a închis din nou ochii, căzând în uitare. Doctorul i-a spus Liliei să plece. I-a cerut încă o favoare, să arunce măcar o privire asupra nepoatei, și i s-a permis. Deși era o încălcare a regimului. Lilia și Petru priveau cu groază prin sticla incubatorului la micuța fetiță, care semăna cu o jucărie. Era plină de fire, care erau mai mari decât trupul ei. Lilia șoptea fetiței, ca și cum aceasta ar putea să o audă: "Numai nu muri, micuță, trăiește. Suntem aproape. Ai nevoie de noi, auzi? Ne vom ruga ca operația să decurgă bine și vom fi mereu aproape." Iana nu a supraviețuit acelei nopți și a murit. Organismul ei nu a rezistat. Dar Maria a avut noroc.
Operația efectuată la timp i-a salvat viața. Criza a trecut, iar micuța a început să se recupereze încet. Desigur, mai era mult până la externare, dar prognozele medicilor erau deja optimiste. Lilia și Petru au înmormântat-o pe Iana și au decis să o adopte pe Maria, altfel nu puteau proceda. O vizitau des la spital și, în același timp, strângeau toate documentele pentru tutelă. Colegii Liliei au început să o respecte și mai mult. Nu oricine ar avea curajul să facă un astfel de gest. Ea avea deja un copil mic în brațe, iar acum a mai primit unul în familie. La început, tuturor le-a fost greu. Maria creștea slabă, bolnăvicioasă, necesita o atenție sporită și îngrijire non-stop. Și nu trebuia să uităm nici pe Mariașa, pentru ca fiica ei să nu se simtă neglijată. Bine că Galina Sergivna era mereu la îndemână, femeilor le era mai ușor să se descurce cu copiii. Petru a încercat și el, cât a putut, deși nu imediat, dar a reușit să o accepte și să o iubească pe Maria, iar după 6 luni o considera sincer pe ambele fetițe ale sale. Uimitor, dar chiar și exterior, fetițele semănau. Ambele aveau părul șaten, bucle și ochi albaștri. Lilia mergea adesea la mormântul Ianei și al tatălui, vorbea cu ei. Dragi mei, am reușit, am putut. Să fii mamă pentru 2 fetițe nu este ușor, dar sunt fericită și în fiecare seară îi mulțumesc destinului că le am, sărutându-le obrazii dulci înainte de somn. Ce păcat, surioară, că am reușit să ne iertăm atât de târziu. O gelozie stupidă și ură nu ne-au lăsat să fim prietene și să comunicăm. Nu-ți face griji, pe Maria nu o voi supăra niciodată. Ea este soarele meu. Petru, de asemenea, în ciuda zgomotului și agitației, a micilor neastâmpărate și a mării de muncă, era absolut fericit. De fapt, el a început să trăiască cu adevărat abia când în viața lui a apărut Lilia. Cu groază și tremur își amintea anii de rătăcire, singurătate. Și se mândrea foarte mult că acum este capul familiei, tată, soț. Iar cățelul mic s-a transformat de mult într-un câine mare și pufoș, care le-a fost stăpânilor credincios și a devenit un talisman fericit pentru întreaga familie.